Hai, dau într-o aceea, vino încoace. Mamă, David, cum intri în ăsta? Dacă tot ne aflăm aici la Caransebeș, ne-am decis să deschidem și cutia Pandorei și să facem ceva bonus pentru voi. Da, hai să vedem dacă să deschidem primul. S-a deschis. Cineva a forțat la câte o stă înainte, dar nu noi. Și n-a fost David, da. Hai. Hai că vine domnul... Miroasea praf. Intră Prima parte pe Angenii. Este ca după al doilea război mondial. Chiar este, pentru că hangarul e făcut în anii 50. Am ținut morțiși să intrăm în hangarul ăsta, să arătăm avioanele astea. În speță ăsta și ăsta, care sunt exact la fel. Pentru că am avut ocazia să zbor pe ele, întrucât aparțin unei companii care se ocupă cu vaccinarea vulpilor. Cum e posibil asta? E foarte simplu. Arunci niște pastile din aer și vaccinezi vulpile. Asta este o altă poveste. O să vorbim altă dată despre ea, e foarte interesantă. Pentru că și eu am făcut asta timp de 250 de ore. Am avut două campanii, mai exact, în cadrul acestei companii și am avut o groază de amintiri plăcute. Și exact așa am avut oportunitatea să zbor cu ele. O întrebare. Poți să te întreb când spui că tu ai avut norocul? Ce vrei să spui? Să zbor cu ele? Am avut norocul să zbor pe ele pentru că în perioada aia nu găseam absolut nimic de lucru. Mulți care doreau să acumuleze ore, cum voiam și eu să fac, erau dispuși să plătească ca să poată să zboare. Și am avut norocul să mă și angajez, să fac și ore, să primesc bani pentru faptul că zburam. Deci, practic, în cadrul companiei astea, care se numește Aviotriad Varna, am avut ocazia să câștig primii mei bani ca și pilot. Arată-mi ce lauzi. Hai să vorbim despre frumusețile astea două. Haideți și voi, nu vreți să... Ce? Lasă, nu te mai uita, nu. Bine, mă, hai să vedem, hai pe ăsta, că e mai aproape. În primul și în primul rând, cu un avion similar ca ăsta, numai că mai nou, eu am avut ocazia să-mi fac cursul de multi-engine, așa se numește, adică zborul cu avionul cu două motoare în cadrul Academiei de Aviație de la București. Deci sunt extrem de atașat de ele, atât prin prisma faptului că am făcut școala pe ele, cât și prin prisma faptului că am lucrat la compania asta și am avut ocazia să zbor cu ele. Stai numai puțin, Maria. Maria, hai să ne spună, David, ce e chestia asta aici? Partea asta vulcanizată. Este o membrană de cauciuc care se umflă și sparge gheața. Diferența dintre ăsta și al nostru este că la ăsta aștepți să se pună gheața pe el și apoi o umfli și se sparge gheața, pur și simplu. E foarte simplu. Adică avionul nostru are un sistem preventiv, iar ăsta acționează numai în cazul în care există chiar gheață. Proactiv și reactiv. Astea sunt lumini, dar care nu sunt culet, sunt lumini clasice, la fel și aici. Semnalul pe partea stângă, semnal pe partea dreaptă. Mai țineți voi minte, de la review avionului nostru, că v-am spus că din cauza faptului că aripa și avionul nostru, de fapt, este construit din fibre de carbon, îl face să aibă o rezistență foarte mică la înaintare. Și să aibă un design super mișto. Exact. Ăsta e făcut din tablă. Are într-adevăr șuruburi similare ca al nostru, însă are și nituri. De-a lungul aripii, peste tot puteți vedea nituri. Hai să facem altfel. Zi. Dacă ar fi să mă convingi să zbor avionul ăsta, Da. dăm 3 argumente. Este cel mai de succes avion bimotor construit vreodată. S-au fabricat peste 5.000 de bucăți. A zburat prima dată în 1961 și după aia prin 1967. Este calul de povară al firmei care l-a fabricat. Piper se numește firma. Deci, după cum puteți vedea, aripa este mult mai scurtă și mult mai groasă. Ia uite, mă, aici chiar l-au vulcanizat. Ia fi atent. Eu cât ți-am spus, Fii atent că aici este vulcanizat. Nou, dar vulcanizare aici. Uite încă una aici. Asta a fost vestă de salvare. Bă, asta este petic din ăla de bicicletă. Bicicletă, da, mă. Dar fii atent, mai stânga, David. Aici nici măcar nu s-a mai chinuit. Și aici la fel, uite. Petic la fel. Măi, Doamne! Știi vorba cât să dai în petic? Uite, Exact. uite. Ce tare! Așa, dă pe Uite petic. că au și ei lumină din asta, vezi de cum avem noi. Și la avionul nostru avem o lumină similară pe care o aprins ca să vezi dacă s-a format gheață pe aripa sau nu, noaptea. Bun, David, hai, dăm 3 motive să zbor. Este cel mai popular. 2. Simți că zbori într-adevăr un avion. Și 3. Ai o satisfacție deosebită când știi tu că reușești să stăpânești bestia asta, pentru că se comportă ca o bestie. Spre deosebire de al nostru, ăsta când îl accelerezi, urlă, rage, să screme, tot ce-o fi.
De ce spune David acum că ar fi genial, ar fi super tare să conduci în loc de un S-Class, un olțit sau un Aro. Bă, Un Aro, Aro. să iei Aro, să stai așa, să te chinui, să bagi în a întâia, bagi în a doua, să nu intre în viteză, apeși cu două picioare ambreiajul. Mamă, cât de tare e! Băi, eu prefer S-Class-ul. Băi, să știi că, uite, acum tuturor ne plac automobilele vintage și cred că asta e comparația potrivită. Hai să continuăm înainte să ne mergem în interior. Hai să vorbim despre motoare. Sunt două, minim unul funcționează. Corect. Iar chestia asta de aici e făcută să se încălzească. La noi dai cu lichid pe parbriz și se duce toată gheața. În cazul avionului ăsta, fiind tehnologie mai veche, se încălzește gemulețul ăsta și pilotul vede numai prin asta. Știi cum e iarna când s-a înghețat geamul și era cleta și cureți doar în fața șoferului? Da. Și cam aceeași treabă. Da, cam aceeași treabă Mergi, și te chinui și sper să nu aveți pe nimeni. Băi, am văzut că înăuntru are multe manete. Noi avem o manetă pentru fiecare motor. Exact. De mai tare, mai încet. Da, Ăsta are foarte multe. da. De ce? În primă Știu fază, de ce, dar o să explicăm imediat. Spre deosebire de al nostru, are numai două uși. Și partea cea mai interesantă acum vine. Cam with me. Urcarea în avion se face tot pe aripă frumos ca la celălalt, numai că există o diferență. pe ăsta e drict, mă, nene, mă. Ce, bă? Da, aparent Mai putem fiți să răi. spunem că am venit la spa. Da, asta este matricularea de fapt. Eu cred că am omis să spunem ce avion e ăsta. Nu-i așa? Deci ăsta este un Piper 34 Seneca. Deci cum se urcă pilotul în avionul ăsta? Calcă pe scară Calcă pe bec. sau pe bec. Poți să calci și pe bec când faci o greșeală uneori când te urci în el, dacă așa. Așa. Te ții frumos de mâne. Deschidem ușa frumos. Ușa nu se deschide ca la noi în sus, se deschide în lateral. Acum vine partea foarte interesantă. Deci nu există ușă la pilot. Există numai la pe la copilot, cum ar veni, pe la pasager. Ăsta nu are aer condiționat, Adică are doar un transpirai? ventilator. Modelele mai noi, pentru că ăsta încă se fabrică, modelul ăsta de avion încă se fabrică, au aer condiționat. Hai cu mine aici. Deci ai nevoie de doi oameni ca să bagi pilotul înăuntru. Aoleu! Așa. Prima diferență. La avionul ăsta, lăsați asta, nu vă mai jucați cu ea, așa. Lăsați-o. Deci la avionul ăsta se mișcă scaunul în față și în spate și pe înălțime, sus-jos. Ai aici, exact ca la orice mașină mai veche, ai o clapetă, tragi de ea și te dai în față și în spate. Și în lateral aici există un mâner de care rotești în sensul acelor ceasonic sau contral și dai scaunul fie sus, fie jos. Din punctul meu de vedere, poziția pilotului în avionul ăsta este mai bună decât în celălalt. Sincer, eu stau mult mai confortabil. Bă, știi cum miroase? Deci miroase, n-am idee ce se dă la vulpi, ce mănâncă vulpile. Bă, dar miroase a Vă spun eu ce miroase. Miroase a pește tocat, înghețat. Din astea sunt făcute vaccinurile. Deci ca și feeling al pilotului și ca și poziționarea în scaun, stai mult mai bine. Și ca să vă convingeți și voi de chestia asta, voi doi adică, Aha. o să te invit pe tine Da. să stai aici să vezi cum este. Hai că vin în eu stau dreapta. mult mai bine. Vin Și în dreapta scaunele să mi văd. se par mult mai confortabile, serios vorbind. Bă, m-a convins, da, hai să fie. Să-ți dăm un Hai înăuntru aceea, vină încoace. Mamă, David, cum intri în ăsta? Ce are, mă? Dar eu am intrat foarte bine, mă, ce ai făcut? Ce ai făcut, mă? Bă, că e foarte bine. Bogdane, cred că la asta nu mai poți să mai dai scaunul Deci- pe spate, nu? Hai mă, că pot să stau și eu drept până la urmă. Stai, mă, că poți să-ți dai scaunul jos. Fii atent, apeși pe el, Da. apeși și îl ridici și îl lași, uite. Este Vezi? la fel de inconfortabil, exact cum mă gândeam eu. Nu e adevărat, este foarte confortabil. Minte. Mie chiar mi se pare foarte mișto aici înăuntru. Bă, cel mai inconfortabil eu stau. Ați vrea să veniți aici să vedeți niște mici detalii specifice acestui avion. Hai în cealaltă parte. Lumini. Maria, Da. bordul ăsta cum ți se pare? Când îl vezi, la prima vedere? Bă, mie îmi place, este un bord clasic. Îmi place cum arată, dar... Ți se pare că e complex, că e ușor de înțeles? Băi, pe astea a învățat toată lumea să zboare, Ok. băi. Hai să vedem ce a înțeles Maria din bordul ăsta. Ia. Foarte complex, da? Ce e indicatorul ăsta? Uite, ăsta. Inop, care înseamnă inoperabil. Adică ăsta îți indică ce anume, Maria? Ăla este Nimic. Hai să ne uităm mai departe. Uite, Maria, indicatorul ăsta. încă unul, tot inoperabil. Două indicatoare, asta înseamnă să ai redundanță. Să ai două care arată aceeași treabă. Să fie fail safe. Hai să mergem mai departe.
Cred că are suport de telefon în partea asta. Nu, frate, ăsta este suportul pentru GPS. Probabil că este E un GPS portabil, nu e adevărat, nu e inop și uite, se bagă frumos așa, vezi? Ăsta este firul și este băgat aici la brichetă, frumos ca la mașină. La taxiuri este. Băi, dar noi asta este. aveam acolo, dar ce USB-uri avem aici? Nu, asta Probabil este că aici important. are aparatul de taxat. Nu, asta Bosule, este cât e GPS-ul. cursa? Stați puțin, vorbiți. Haideți să vorbim despre accelerație. Stânga sau dreapta? Nu pe pedale. Fii atent. Diferența între avionul ăsta și avionul nostru este că ăsta are accelerație altfel. Adică 6 manete, câte una pentru fiecare motor. Negru este accelerația. Albastru reprezintă unghiul palei și roșu reprezintă o chestie mai complexă, reglează raportul dintre cantitatea de combustibil și aer. Eu vreau să mă dau jos din avionul ăsta. Stai, că acum am o provocare. Șarele, Stai. Bogdane. Șarele ca șarele, dar să vezi că nu încap. Da, voi nu știți despre ce e vorba, mă. Nu știți, dar voi nu știți ce e frumos. Asta este. Da. Bine că sunt slăbuț. Aia la spate. Bun, pe mine m-a convins David, never again. I-am făcut plăcerea lui David, fantezia, am urcat în avionul ăsta, a încercat să mă convingă cât de practic e. Clar trebuie să fie practic. Ia ascultă. A? I-am dat drumul. Nu, chiar, i-am pus contactul general, de fapt. Și acum ce se aude aici este giroscopul, e o rotiță care se învârte foarte, foarte, foarte tare. La asta nu se aude. Păi pentru că e inop, de-aia nu se aude. L-am făcut să zic. Și ce dacă, mă, băi, nu mai fiți răi, mă. Uite și pe asta arată Băi, stand-by. Dar nu se rea, eu chiar vreau să-l La zbor. un avion din ăsta trebuie să meargă următoarele lucruri. Motoarele, să aibă benzină și ăsta are, așa, și să meargă instrumentele astea. Viteza, altitudinea, da. Așa, hai să-l oprim, că îi mâncăm bateria. Bă, și se aude, mă, într-un fel, adică despre ce vorbim. Deci ideea este că nu ai ușă la pilot. Ai numai un gemuleț. Deci cam asta este interiorul. Aș zbura oricând avionul ăsta, mie îmi place foarte mult. Și să știți că este, din punctul meu de vedere, este o experiență foarte, foarte tare și foarte unică. Băi, simți că zbori și cu al nostru simți că zbori, dar al nostru este mult mai luxury, mult mai așa high class. Asta este Adică, ce vrea David să spună, că avionul ceva ăsta, clasic. dacă îți zbori și aterizezi, bă, simți că trăiești. Adică te bucuri de fiecare moment al vieții. Da. Pentru că nu știi câte mai apuci. Stai așa, că am uitat să zic. Ia stai, mă. Poți să mă bag pe aici? Îți fi m-am murdărit tot pe haine din avionul ăsta. De ce? De ulei și de toate... Hai mă, nu te mai lasă vrăjele când te-ai murdărit. Ideea este că avionul ăsta fiind folosit în scop comercial, adică ăsta zboară și face bani, asta face, i-au scos Nu ca al utilitar. nostru. Da, în scop utilitar, exact. I-au scos scaunele și aici îl încarcă cu cutiile cu vaccinuri. Adică avionul ăsta poate fi folosit și ca avion de cargo, nu? Exact asta vreau să spun, este din punct de vedere al practicabilității, avionul ăsta este mai capabil decât avionul nostru. Ăsta este adevărul. Poate să care mai mult și poate să o facă mult mai bine. Ca o Și bănuiesc paralelă. că care Poți și să viteză scoți mai mare. scaunele și toate chestiile astea. La noi nu poți să scoți scaunele și te apuci să car cu el. Cum văd de diferența? voie. Ăsta poate să facă bani, al nostru papă bani. Consumă bani, da. Da. Bine, și cu al nostru poți să faci bani, dar poți să faci... Mamă, are scrumiere de la ca și dacile vechi de Da, ușă. are scrumiere pentru că în anii De glorie. de glorie se putea fuma în avion. Cum se putea fuma și în avioanele de linie, se putea fuma și aici. Și practic era un scaun aici, un scaun aici, unul aici și unul aici. Adică cabsering. Și stăteai cam, nici nu știu cum să zic. Adică, Stai, cam așa, uite așa. specific avionul ăsta Hai să-mi are pun eu 4 scaune. pernuța asta sus. Are Uite, așa 4 stăteai. scaune, dar sunt inop. Stăteai foarte bine, mă. Nu sunt inop, mă, sunt scoase. Sunt scoase ca să poată să care Are cu altă el. utilitate acum. Da, după 50 de ani le mai scoți, nu? Da, cam asta a fost prezentarea acestui avionaș frumos. Maria a rămas acolo, se bucură de mirosul din avion. Las că poate să iasă și pe în față dacă e. Păi, mulțumim că ați fost cu noi și ne întoarcem la avioane din 2020. Hai să mergem. Ajutor! Hei, nu mă lăsați aici! Dacă Ajutor! îi place avionul. Da, sigur. Dacă îi place, Păi chiar îi place. să mă rămână. Wings and Dreams continuă. Maria a rămas să învețe avionul. Ne întoarcem mâine că rămâne fără apă și oxigen. Mamă, dar ce urât e afară. Se aude ecou? Cum se aude? Se aude bine sau nu se aude bine? Așa, dar și... Bun. Ce? Spun că
Ar trebui să închidem aici, De ce? că avem și altă treabă. Ce treabă avem? Nu avem nicio treabă. Hai. Uite ce frumos, uite David. și asta